Bine ați venit la etalarea Pick a Card, familia Tarot și cei noi de pe acest canal, cei care doresc să se înscrie pe acest canal pentru noutăți și este bine să vizitați Astrovedic, cel de-al doilea canal, pentru remedii, fie de serviciu, fie în dragoste, fie pentru bani. Și astăzi este miercuri și până diseară voi posta pe Astrovedic o poziție extraordinară într-o anumită nakshatra, deci constelație a lui Jupiter, dar va fi chiar și la nivel personal pentru fiecare dintre voi. Deci, acum haideți să mergem pentru această etalare. Puteți să luați una din ele, deci ce pachet vă doriți, și să începem etalarea ce aveți astăzi pentru voi. Voi folosi cărți oracol, după care le vom clarifica tot cu cărțile din zânuțe fairies. Ce avem aici pentru voi? Ce trebuie să știți? Care sunt sfaturile Universului pentru voi? Ce ar trebui să știți? Prima este experiența vieții. Este ceva asemănător cu turnul. Ce vrea să vă spun este de fapt o mare schimbare. Ceva care se va întâmpla poate în momentul în care voi nu vă așteptați, dar în același moment este și o oportunitate care vine în viața voastră și ar trebui să nu o pierdeți. Trei de săbii. Este bine să ieși afară dintr-o relație în care știi că ai de suferit. Nu te baza pe ceilalți. 3 de toamnă. Aici îți spune să mergi pe talentul, pasiunea ta, pe ceea ce iubești cu adevărat, să fii creativ, să încerci să-ți schimbi viața, pentru că în momentul în care te superi pe tine, cum s-ar zice, nu ai nicio șansă să mergi înainte, trebuie să ai curaj. Dacă vrei într-adevăr să ai o performanță excelentă, dacă vrei într-adevăr să schimbi ceva, asta înseamnă să ai încredere în tine. Să faci acea schimbare știind că te auto-încurajezi și știind că de fapt tu te bazezi pe ceva care de fapt este ireal și nu este bun pentru tine. Prințul de primăvară, aici este o acțiune imediată și bineînțeles este succes. Posibil să întâlnești și o persoană dragă ție, dar cu siguranță aici îți aduce niște câștiguri financiare neașteptate, pentru că este exact în linie cu această experiență a vieții. Și la bază avem 10 de iarnă. Se termină totul. E un fel de rezoluție a dificultăților prin care ai trecut. Este ceva la care trebuie să te gândești că este o autodependență și că trebuie să te protejezi. Iar aici stă la bază comunicarea. Pentru a-ți promite tu singur succesul pe care tu vrei să-l ai, înseamnă că trebuie să acționezi. Și aici este ziua în care ți se pot îndeplini acele vise numai în momentul în care acționezi. Iepurașul acela sunt noutățile care vin. Este acțiunea ta. Nu te mai baza pe ceilalți care nu îți pot oferi ceva. Ce avem aici pentru voi? Walkman. Fii înțeleptul din tine. Sau
Dacă eventual ai pe cineva cu care să te sfătuiești, fă-o astăzi, pentru că te va ajuta enorm. O vorbă bună și te va ajuta enorm. Te liniștește, vei avea pacea minții. Lutați the Wild. E același lucru ce vă spune aici. Trebuie neapărat să acționați astăzi. Tobiah Waters. Curățați ceva în calea voastră. Toată lumea vă iubește în momentul în care voi deveniți voi înșivă. Iar aici e posibil să aveți o relație foarte frumoasă cu partenerul vostru, cei care aveți un partener. Iar aici, The Bright Mother. Vedeți care este marea diferență? 16. O schimbare unică de a străluci. Asta vă spune. Iar aici, Singer of Connection, să te conectezi. Să te conectezi, să ai încredere în ceea ce tu îți dorești cu adevărat. 6 este și numărul lui Venus, deci cu siguranță aveți un talent anume, iar aici aveți Laced Moon Daughter, deveniți un fel de Tinkerbell al nopții, Alchimistul, un fel de alchimist, și Ectasis. Un talent extraordinar care vă poate aduce un succes. Puteți transforma totul. Aveți puterea să o faceți. Poate vă spune ceva numărul 27. Dar cu siguranță se va schimba ceva în viața voastră astăzi. Și mergem la cel de-al doilea pachet. Ce avem aici pentru voi? Trei de abundență! Oh! Deci, aici cineva o să facă o investiție sau găsește un mentor foarte bun din care va scoate ceva bănuți. Asul de abundență! 2 de acțiune. Deci vin noutăți foarte bune și 7 de acțiune. Este normal să ai încredere în tine, să te autoaperi, pentru că asta îți spune aici. E posibil să vină cineva cu un conflict pentru că tu, de fapt, ești pus într-o situație foarte bună de avansare, ceva la care este poate un contract foarte bun și imediat se găsesc ăia negrișeuriți care încearcă să te distragă sau pur și simplu să te scoată de acolo. Și 8 de thoughts, deci de gândire. Aici este un fel de a-ți face tu singur. Vezi să nu te autoșantajezi aici. De ce? Pentru că îți este teamă să mergi către ceva nou, sau îți este teamă de acea responsabilitate, sau îți este teamă că cineva te va ataca pe această idee. Ei bine, nu e așa. Tu trebuie să înțelegi că scopul tău este să ajungi aici. Dacă în momentul în care este normal să apară cei mici, negri și urâți, trebuie să te aperi, pentru că ai asul de abundență și 3 de abundență. Interesul tău este să ajungi acolo unde vrei tu să ajungi. Este posibil să ai niște încercări în cariera ta, dar în momentul în care tu ai încredere în abilitățile tale, în momentul în care tu știi că vei avea succes, asta înseamnă că totul va fi bine. Și fii foarte atent la toate detaliile posibile, pentru a nu fi ceva prin care ceilalți te pot ataca. Iar aici, win-win solution. Eventual, schimbă felul în care trebuie să acționezi. Și e posibil, în același moment, să ajuți pe cineva. E un fel de eu câștig, tu câștigi. Deci ne ajutăm
reciproc. În loc să ne batem cu capul de pereți, mai bine ne ajutăm reciproc pentru a câștiga ambii. Trei de săbii. Eremitul. Detalii, detalii, detalii. Peste tot sunt detalii. 3 de săbii, trebuie să ieși din ceva în care nu are succes. Dar astăzi, propriu zis, nu v-aș spune să schimbați ceva în afacerea voastră sau în felul vostru de a lucra. Nu. Astăzi nu se pune problema asta, pentru că 3-ul ăsta de spade vă spune pur și simplu să dați la o parte gândirea negativă, să vă îndepărtați de ceva care știți că nu merge, să analizați ce trebuie să faceți ca să aveți succes, pentru că 4 ăsta de bâte este succes. Și e posibil ca succesul respectiv pentru unii dintre voi să vină din exterior, pentru că 4 de bâte are de-a face cu străinătatea și multe noutăți poate din străinătate. 3 de spade. Regina de bâte. Niciodată să nu vă lăsați jos. Niciodată să nu lăsați garda jos. Niciodată. Aveți regina de bâte. Trebuie întotdeauna să fii pregătită de orice tip de atac. Împăratul. Posibil pentru unii dintre voi să aveți o problemă cu șeful. Dacă lași garda jos, ești nimicit. Și atunci nu lași. Trebuie să spui părerea și trebuie să faci un pas înainte. Și atunci împăratul va fi sub forma acestui spânzurat. E un fel de, ups, ce se întâmplă? 8 de bâte. Cu siguranță vor fi niște noutăți și cu siguranță este ceva extraordinar de bine aici, pentru că acest împărat nu se va aștepta la niște noutăți, nu se va aștepta la ceva la care să ieșiți în față, să vă autoapărați. Felul de a vorbi va fi extraordinar de frumos. Vedeți acele animale? Luați caracterul acestor animale. Voi în momentul în care luați acest caracter al animalelor, este ca și cum aveți puterea acestor animale. Să știți să vorbiți ca o vulpe, să știți să atacați ca un lup și să știți să spintecați ca un porc mistreț. Deci să ieșiți, cum s-ar zice, din toată povestea aceasta, curat, pentru a înțelege și ceilalți cine ești tu cu adevărat. Să nu aveți o teamă de nimic. Aici 8-ul ăsta asta vă spune. Vă închideți singur ochii pentru că aveți senzația că nu puteți face. Nu, aici trebuie să fii puternic. Și ce avem aici? Will! Roata! Totul se schimbă. Absolut totul. Vi se face dreptate aici. 3 de bâte, un plan de acțiune, lumea. Aici este ceva care se încheie, pajul de cupe, ceva creativ. Roata! Deci vi se face dreptate până și cei din jurul vostru vor veni să vă susțină. Perfect! Vă doresc o zi frumoasă, zâmbiți mai mult și aveți încredere în voi. Puteți să faceți imposibilul. Numai bine!